Dintr-un pom de talie mare nu poți face un columnar sau un pom pitic. Exact cum ai încercat să obții un ponei dintr-un cal de munte. Și invers. Pomul de talie mare are anumite caractere. El este alcătuit din două elemente, din doi indivizi, o tulpină care e la suprafață cu toată coroana lui și partea de subterană, rădăcina. Noi am condamnat să conviețuiască, să facă o treabă împreună, o familie. Și în momentul în care noi vrem să reducem coroana pomului, să-l facem pitic, nu-i convine individului din sol, a rădăcinii, care este de talie mare. Și atunci mai bine plantăm un pom de talie mică cu o rădăcină fără pretenții de talie, ca să avem un pom de talie mică. Deci nu putem să transformăm acest prun, care este pe corcoduș, să-l formăm într-o talie mică, în condițiile astea în care are și apă și hrană pe destul. Haideți să vedem ce se întâmplă dacă chiar insistăm să facem treaba asta. Avem aici un prun care este de o seamă cu prunul care l-am arătat mai înainte. Adică cu ăsta. Este același soi, același port al toi, aceeași vârstă. Haideți să vă arăt ce se întâmplă dacă insistăm pe el cu tăiere în verde ca să-l facem de talie mică. Că am spus noi că tăierea în verde, la ce ajută tăierea în verde? Sau de ce o facem? O facem ca să ținem anumite ramuri pe loc, să le oprim din creștere și să le băgăm pe fructificare. Vedeți dumneavoastră aici pomul ăsta, a spus că este de aceeași vârstă cu cel din dreapta. A fost tăiat, uitați aproape aici, a fost tăiat normal ramură de schelet aici, ramură de schelet aici, ramură de schelet aici. Asta este o ramură intermediară. O eliminăm ca să nu avem, să nu ne încurce la explicații, da? Bun. După ce am făcut tăierea în uscat, am venit aici, am făcut o tăiere încă o dată anul următor și am mai făcut o tăiere în verde aici, vedeți? Deci asta este o ramură de schelet. Am tăiat-o în uscat de aici și în verde aici. Ce am obținut noi prin tăierea în verde? Am obținut o ramură în continuare de creștere și alte elemente aici care să spunem noi că viitoare de rod sau chiar de rod, niște spini avem aici, niște spini. Acum, pomul ăsta ne-am mulțumit, l-am redus să avem un pom de talie mică. Același lucru avem și în partea asta altă, vedeți aici? Ramura de schelet a fost scurtată în uscat odată aici și aici în verde. S-a redus creșterea. A fel și aici. Făcut o tăiere în uscat aici, în verde aici a crescut doi răstari mai mici aici. Deci am reușit să ținem pe loc. Dar acum ce am făcut noi de fapt? Avem și elemente de rod, vedeți aici? Avem elemente de rod aici, aici, vedeți? Aici, peste tot. Dar pomul, adică partea de suprafață, este mulțumită în felul ăsta. Dar partea de subsol, rădăcina, individul care stă în pământ, nu este mulțumit de treaba asta. Pentru că el este un individ puternic. Și atunci ce face el? Tot dă creștere. Vedeți creșterea asta de aici, de desubt. A pornit o creștere puternică de aici. El nu se lasă, pentru că el îți dă mesaj de jos. Crește, am nevoie de creștere, pentru că eu sunt de talie mare. Noi venim și scurtăm și pe asta în verde. Îi facem aceeași figură ca și aici. Nu lăsăm. Scurtăm un uscat de aici, în verde, încă o dată în lăstar. Ca așa știm noi. Dar rădăcina nu-i mulțumită. Și atunci ce face? Renunță la coroană. Adică la pom. Cum renunță la pom? Își creează propria coroană. Uitați aici. Dă drumul la drajoni să-și formeze propria coroană. Dacă nu eliminăm acești drajoni, se dezvoltă mult mai repede decât această coroană. Decât pomul în sine. Și atunci îi va lua loc. În 2 ani de zile acesta se va usca. Încercând să mascăm această situație, să spunem că n-am observat, că nu știm, facem curățenii, eliminând rajonii și o rezolvăm într-un fel. Dar e o rezolvare temporară. În continuare, pomul ăsta nu se va dezvolta, va fi tot chinuit în verde, iar de jos se va forma o multitudine de drajoni. Vor ramifica, se vor îngroșa, se îngroașă zona de unde pornește el de acolo. Și atunci n-avem ce face, cu încetul pomul cedează. Haideți să vedem acum ce se întâmplă cu ăsta mare.
Ăsta mare ce a făcut? L-am lăsat netăiat în verde, s-a dezvoltat, a format ramuri de rod peste tot, vedeți pe aici, peste tot. Și avem așa ramura asta de schelet, una acolo, una aici și încă una în partea opusă. Ramura asta de schelet era plecată undeva pe interior, am scurtat-o de aici și am lăsat un lăstar să plece în lateral. În primăvara trecută am făcut o scurtare de la nivelul ăsta, vedeți, de aici, și de aici la ramura vecină de schelet. Acolo se vede la fel, la același nivel, aici, la același nivel. Bun. Ce observăm acum? Fiecare șicană, fiecare tăiere face o reducere de creștere. Uitați, aici am făcut o tăiere cu dirijare în partea asta, am tăiat aici ca să fim la fel ca acolo, gata, s-a redus pomul în creștere. Bun. Dar ce se întâmplă în același timp? Am spus că mentalitatea lui de pom, având caractere de talie mare, dirijate de caracterul individului din sol, nu se va lăsa dirijat așa ușor. Am tăiat de aici, a pornit ramura asta normal către exterior, cum aveam noi posibilitatea noastră, și de aici mai de jos, ia uitați ce ramură a pornit. Deci nu se lasă intimidat acum că vrem să facem noi o tăiere în verde și rezolvăm treaba. În concluzie, când facem tăieri în verde, facem tăieri la anumite ramuri care vin pe anumite poziții și să restopăm creșterea. Nu facem tăieri în verde la ramuri de schelet, de prelungire sau la ramuri de semischelet în prelungire. Pentru că am distrus ramura de semischelet sau de schelet. Vine din urmă altă ramură foarte viguroasă, foarte puternică și ia locul. Uitați aici. S-a făcut scurtarea asta de aici, a pornit ramura normală anuală, a făcut scurtarea de aici. A pornit doi lăstari foarte frumoși, foarte viguroși, da? Acum, eu pot să fac o tăiere în verde. Cum fac? Scurtez în uscat ramura asta de aici, da? Și lăstarul care pleacă încoace, da? Îl las să vegeteze, să plece și îl scurtez undeva de aici ca să formez o ramură de semischelet. Deci îl las să crească până aici și la 20 de centimetri, pe data de 1 iunie, scurtăm de aici. Iar ramura asta o las să crească și o voi scurta tocmai la anul pe vremea asta, pentru că e ramură de prelungire. Nu fac scurtare în verde, adică în uscat acum și în verde încă o dată. E ramură de schelet. Și acum să ne uităm la baza pomului. Vedeți că acest pom, dacă n-a fost scurtat în verde, nu are drajoni. Deci el trăiește acum într-o familie bine consolidată, raportată la portaltoi și altoi. Portaltoi este mulțumit și altoi este mulțumit. Deci trăiesc într-o anumită simbioză. Le place acest aspect. Dacă chinuim unul din indivizi, fie din rădăcina, fie tulpina, imediat pomul arată așa cum am arătat mai înainte. Deci, cu alte cuvinte, facem scurtări în uscat, urmate de tăieri în verde, în situația în care avem ramuri care vrem să le potolim creșterea. De exemplu aici, vedeți asta, ramura asta? Dacă o lăsăm, s-ar putea să concureze cu ramura principală. Da, eu ce am să fac? Am să te scurtez în uscat și din acest mugure care pleacă un lăstar încoace, în verde, îl voi scurta de aici. Și voi avea o ramură aici. Haideți să vedem unde putem face scurtări în verde. Uitați să luăm așa, de exemplu ramura asta, vedeți? Este o ramură care nu trebuie să concureze cu ramura asta mamă. E ramură subordonată. O scurtăm o dată în uscat și din acest mugure când pleacă în vegetație lăstarul, îl vom scurta undeva la 20 de centimetri. Asta înseamnă că am blocat, nu am blocat, dar am stopat creșterea vegetativă a lui. Partea asta va genera elemente de rod, iar lăstarul va fi scurtat și se va îngroșa sau va da alt lăstar în continuare. Alt exemplu, uitați aici, adică unde trebuie să facem noi intervenția în verde. Nu facem la ramuri de schelet sau la semischelet, doar la ramuri care noi vrem să le stopăm creșterea. Uitați ramura asta, vedeți?
Dacă o lăsăm acum, ce face ramura asta? E foarte puternic, vedeți? Va dezvolta în partea superioară ramificații, așa cum sunt astea de aici, da? Și va concura cu ramura de schelet. Vom avea o multitudine de ramuri de schelet. Și ce facem noi acum? Vrem să temperăm creșterea, să o băgăm pe rod și să o oprim în zona asta. Cum facem? Scurtăm undeva la înălțimea asta, da? Avem mucru vegetativ aici. Va genera un lăstar aici și pe data de 1 iunie, în jurul datei de 1 iunie, o vom scurta de la 20 de centimetri. Dar atenție, când facem această scurtare, depinde și de altoi, și de port altoi, și de zona în care ne aflăm noi. Ne uităm bine la lăstar, ca frunzele să fie mature, asta ne indică că și mugurile aflat la subțioara frunzei este matur și că poate porni vegetație în continuare, este foarte important. Dacă lăstarul nu este matur, frunzele nu sunt mature, nici mugurii de la subțioara lor nu sunt maturi. Și atunci am făcut o scurtare, dar lăstarul nu mai are vigoare, nu mai crește, se usucă. Deci să avem grijă ca acest lăstar, el crește până aici, să spunem, sau atât de mult, nu contează. Dar de acolo de unde vrem să scurtăm, să avem frunze mature. Adică să avem și muguri maturi la subțioara lor, în momentul când scurtăm, să poată să genereze alt lăstar. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul în care generează alt lăstar, lăstarul ăsta pe care l-am scurtat, da? Scurtătura asta de aici, își ia caracter de mamă și începe să genereze elemente de rod pe el, iar lăstarul nou are caracter de lăstar. Deci un lăstar scurtat la timpul potrivit își ia caracter de mamă. Adică generează alt lăstar, iar pe porțiunea rămasă generează elemente de rod. Ăsta a fost tutorialul. Cred că v-am venit în ajutor. Nu vă cer prea mult. Like, abonați-vă, la revedere și succes!